În perioadele cu temperaturi ridicate, consumatorii trebuie să acorde o mai mare atenție modului în care se păstrează sau prepară alimentele și a locului de unde sunt cumpărate acestea. Este recomandarea venită din partea Direcției Sanitar-Veterinare și pentru Siguranța Alimentelor. Astfel, consumatorilor li se recomandă să cumpere produse alimentare numai din locuri sau spații autorizate sanitar-veterinar, pentru că le oferă garanția unor produse sigure, care sunt controlate periodic și care sunt depozitate în condiții corespunzătoare de temperatură și igienă. Sunt produse, în special cele pe bază de maioneză, de cremă, de frișcă, care aceste produse trebuie să respecte regimul termic de așa manieră încât să nu cumva să se producă modificări microbiologice. În același timp aș vrea să atrag atenția că la ora actuală ouălele nu mai pot fi expuse liber, așa cum s-a făcut în sezonul rece, ci numai în zonele unde se poate refrigera, unde se poate asigura o temperatură de minim 4 plus 4 grade. Inspectorii sanitari veterinari vor intensifica controlele privind condițiile de manipulare, depozitare și transport ale produselor de origine animală și, în mod special, a produselor perisabile, carne preparată și carne tocată, pește, ouă, lapte și produse din lapte. Consumatorii pot sesiza autoritățile asupra oricăror abateri din domeniul siguranței alimentelor, apelând gratuit numărul de telefon 0800 826 787.